Doamnelor, domnilor, bun găsit tuturor, sunteți la Prima News și începem ca de fiecare dată ediția și săptămâna cu titlurile orei. După o scurtă perioadă în care a scăzut, rata anuală a inflației a urcat în luna iulie 2024 la 5,4% de la 4,9% cât era în luna iunie. În această perioadă, mărfurile alimentare s-au scumpit cu peste 1,7%, cele nealimentare cu mai mult de 6,9%, iar serviciile cu circa 8,5% potrivit INS. Indicele prețurilor de consum în luna iulie 2024, comparativ cu luna iunie 2024, a fost de 100,6%. Rata anuală a inflației în luna iulie 2024, comparativ cu luna iulie 2023, a fost de 5,4%, mai informează INS. BNR a revizuit în scădere la 4%, de la 4,9% anterior, prognoza de inflație pentru finalul acestui an și vede o inflație de 3,4% la finele lui 2025. Rămânem în zona economică. Deficitul bugetar a crescut în luna iulie la puțin peste 4% din PIB, de la 3,6% din produsul intern brut la finalul lunii iunie, anunță ministrul finanțelor Marcel Boloș într-un interviu pentru Profit.ro. Deși ANAF a colectat în primele 7 luni ale anului, conform planului, un nivel record în iulie, cheltuielile au depășit planificarea bugetară, inclusiv ca urmare a majorărilor salariale acordate în cursul acestui an. În plus, bugetul se află sub presiune deoarece lunile august și septembrie sunt istoric unele cu venituri mai mici pentru ANAF. Schimbare pentru modul în care vom face declarația unică. Forma actuală va fi înlocuită cu o declarație unică inteligentă digitală. 2025 va fi unul de tranziție între cele două sisteme de declarare. Noua declarație va fi una precompletată și cu calcule deja făcute în baza informațiilor pe care documentul le va extrage în cazul fiecărui contribuabil din toate modulele și bazele de date ale ANAF, cum ar fi e-factura, e-TVA, e-transport, anunță ministrul finanțelor Marcel Boloș pentru Profit.ro. Grecia este din nou afectată de incendiile de vegetație. Locuitorii din două zone din apropierea Atenei au primit ordin de evacuare, în timp ce zeci de pompieri, inclusiv români, se luptau să stăpânească flăcările alimentate de vânturile puternice și de temperaturile ridicate. Se complică situația în războiul de la granițele României. Rusia a evacuat parțial o regiune de lângă Ucraina, Belgorod, după ce Kievul și-a intensificat puternic activitatea militară în apropierea frontierei. Decizia vine la doar câteva zile după cea mai mare incursiune a sa pe teritoriul suveran rusesc de la începutul războiului din 2022. Armata rusă recunoaște că trupele ucrainene au înaintat până la 30 de kilometri în interiorul Rusiei. Rămânem în regiune. Ucraina a exportat mai multe cereale în pofida intensificării atacurilor rusești. Kievul se străduiește să expedieze cât mai multe cereale în această vară, profitând de victoriile militare pe care le-a obținut în zona Mării Negre, chiar dacă Rusia i-a atacat porturile. China își continuă politica antioccidentală și susține Iranul în ceea ce privește apărarea suveranității, securității și demnității sale naționale, a transmis șeful diplomației de la Beijing și ministrul iranian de externe interimar, conform Ministerului chinez de externe. Cu această ocazie, Wang a reafirmat că Beijingul condamnă asasinarea liderului politic al grupării palestiniene Hamas la Teheran pe 31 iulie, susținând că atacul a încălcat suveranitatea Iranului și a pus în pericol stabilitatea regională. Continuăm cu sport. Federația Americană de Gimnastică nu renunță și a depus la Tribunalul de Arbitraj Sportiv probe video care, în opinia sa, dovedesc că Jordan Chiles ar trebui să păstreze medalia de bronz la gimnastică în proba de sol la Jocurile Olimpice de la Paris. La fotbal, FC Argeș joacă împotriva CSM Focșan de la ora 17 în ultimul meci din etapa a doua din Liga a doua. În Superliga, Poli Iași întâlnește pe Dinamo de la ora 22. Ambele partide vor fi transmise în direct la Prima Sport 1 și online pe primaplay.ro. Ca de obicei, încheiem cu informațiile despre vreme. Municipiul București și 15 județe sunt sub avertizare cod galben de caniculă, cu temperaturi care ajung la 38 de grade. Meteorologii anunță de asemenea că valul de căldură va persista în sud-vest și în sud în zilele următoare.
luni în sudul Crișanei, Banat, Oltenia și în cea mai mare parte a Munteniei va fi caniculă și disconfort termic ridicat, iar indicele temperatură umezeală va atinge și va depăși pragul critic de 80 de unități. Teme politice în această primă oră a dezbaterilor. O întrebare pentru dumneavoastră cei de acasă, în contextul ultimelor clinciuri din coaliție, dacă credeți că va rezista coaliția de guvernare până la alegeri. Așteptăm părerile dumneavoastră, după o scurtă pauză vă aștept la dezbatere. Domnilor, ne-am întors în direct, cum spuneam, teme politice în această oră, pentru că s-au întâmplat multe, cel puțin în coaliția de guvernare, multe atacuri între PSD și PNL, cel puțin după ce a apărut acea investigație de la SNUP, care a arătat costurile plătite de PNL și de Nicolae Ciucă pentru promovarea cărții lui Nicolae Ciucă. Acum întrebarea de pe buzele tuturor, în contextul actual, dacă rezistă coaliția de guvernare până la alegerile prezidențiale, unde mai pui că PNL tatonează terenul pentru formarea acelui pol de dreapta, cum spunea Nicolae Ciucă, și a purtat discuții cu partidele din această zonă. Discutăm pe acest subiect și vă prezint invitații de la această oră. Din partea Partidului Național Liberal, Cristina Trăilă, mulțumesc că ați acceptat invitația. Bună ziua, mulțumesc și eu pentru invitație. Din partea USR, Alexandru Dimitriu, mulțumesc de asemenea că ați acceptat invitația. Bună ziua, mulțumesc și eu pentru primire. Și din partea Partidului Social Democrat, Marian Rasaliu, mulțumesc de asemenea că ați acceptat invitația. Mulțumesc pentru invitație. Bun. Doamna Trăilă, rezistă coaliția de guvernare până la alegeri în contextul ăsta? Am văzut niște săgeți așa aruncate din partea Partidului Social Democrat după ce au apărut costurile promovării cărții domnului Ciucă. Da, cred că noi am fost foarte clari în ceea ce am comunicat pe ambele teme, și anume că e importantă guvernarea și noi suntem Partidul Național Liberal, un partid responsabil, și prin vocea lui Nicolae Ciucă a afirmat de atâtea ori acest lucru. Guvernarea, și noi suntem prezenți prin miniștrii noștri acolo pentru a oferi stabilitatea de care am vorbit de fiecare dată. Pe de altă parte, toată această discuție, ca să nu numesc atac neapărat, pentru că cumva deviază de la temele importante ale zilei, și știm foarte bine care sunt acelea, și mă refer și la criza de la Spitalul Pantelimon și multe alte discuții mult mai importante. Noi am comunicat foarte clar, și anume că există un contract de angajare acestor de publicitate pentru aceste panouri pe o perioadă de 10 luni de zile cu costurile aferente. Panourile au fost și pentru campania de la europarlamentare și s-a văzut acest lucru. Da, și da. Pentru stați ziua puțin, Partidului Național Liberal. Stați puțin, doamna Trăilă. Toate lucrurile. Iar în ceea ce privește aceste panouri cu un slogan de campanie și cu imaginea președintelui Partidului Național Liberal, Nicolae Ciucă, e firesc. Este, da, doamna Trăilă, doar că panourile de... Este încă din noiembrie anunțat acest lucru, dumneavoastră a afirmat foarte clar candidatura, dumneavoastră chiar și acum câteva luni din nou a apăsat. Suntem în an electoral, se știe foarte clar că în conformitate cu legea partidelor politice și cu legea finanțării, aceste campanii se pot face în afara celor 30 de zile de campanie. Ca atare, președintele fiind candidat, noi vorbim de un slogan, eu nu știu de unde a ieșit toată povestea asta cu deci spuneți că n-a furat startul, domnul Ciucă, startul campaniei. Nu, nu-i vorba de asta, nu-i vorba de asta. Dar nu este vorba de asta, doamna Trăilă, stați puțin. În primul rând, afișele electorale de care spuneți că au mai fost în campanie sau în precampanie înainte de europarlamentare, în timpul campaniei au fost date jos. Afișele cu Nicolae Ciucă au rămas fiind afișe în afara legea campaniei. Legea spune foarte clar.
Păi da, în afara campaniei respective. Europarlamentarele privau o anumită campanie, n-ai voie să pui sigla partidului și atunci tu, având un contract pe un termen de pe 10 luni de zile, plătit, lunar, da, e firesc ca acele panouri să fie promovate un mesaj al Partidului Național Liberal, dar fără a avea legătură. Dar din ce bani a fost promovată cartea asta? Din ce bani a fost? Dar n-a fost promovată cartea, deci repet, e vorba de un slogan de campanie, e vorba de arătați-mie titlul cărții, editură, publicitate pe carte pe acel panou. Deci, doamne, să vă mai dau un alt exemplu apropo de subvenția și de banii care vin de la stat pe partidele politice. Dacă, așa cum toate partidele politice, să nu nege niciun reprezentant, să cunosc foarte bine ce se întâmplă și la AEP și pe legea finanțării partidelor politice. Toate partidele politice au contracte cu televiziunile, care sunt private. Da. Dacă, de exemplu, la o televiziune se dă un interviu de către, dau exemplu, Marcel Ciolacu, doamna Lasconi, domnul Ciucă, da, după aia sunt plătite articole sponsorizate. Și așa mai departe. Din punct de vedere juridic este fix același lucru. Noi vorbim de promovarea unor oameni, uitați-vă pe panourile din București, care, mă rog, e plin de doamna Lașcori, pe care o respect de altfel, e plin de domnul George Simion, care vinde case și acolo numai de penal putem vorbi. Deci să nu discutăm de componente legale și chiar și morale în condițiile în care lucrurile sunt foarte clare în virtutea legii. Deci stați puțin că eu n-am înțeles. Deci până la urmă, pe panourile respective e promovată cartea sau e promovat Nicolae Ciucă? E promovat Nicolae Ciucă, candidatul la prezidenție. Bun. Și atunci campania, imediat vin la dumneavoastră, și atunci campania precedentă, când toți candidații și-au dat panourile electorale jos în timpul campaniei, da? În precampanie, da, de acord, au fost, era toată țara împânzită de asta. Domnul Nicolae Ciucă nu candida la europarlamentare. Nu am să faceți aici o eroare. Panourile celorlalte partide le aveau pe cei care candidau la europarlamentare. Legea spune foarte clar că în timpul campaniei electorale nu ai voie să promovezi sigla partidului respectiv și candidații pentru acel tip de campanie de alegeri electorale. Noi vorbeam de europarlamentare. Ca atare, Nicolae Ciucă este, până la urmă, imaginea Partidului Național Liberal, este președintele nostru, da. Aveam legal posibilitatea să promovăm și acum dați-mi voie și la o altă paranteză. Electoratul are dreptul să-și cunoască candidații. Așa cum îl cunoaște bun, pe dar până la urmă cartea asta se mai scrie sau? Pe toată lumea și nimeni nu-l observă că e penal de sus până jos, da? Așa cum domnul Drulă, de exemplu, a fost promotorul listei de la partidul de la USR. Deci ca atare, da, el avea acolo o campanie pentru europarlamentare, nu pentru bun, altceva. Bun, haideți să-l ascultăm și pe domnul Rasaliu. Vă rog, domnule Rasaliu. Mulțumesc foarte mult. În primul rând, dați-mi voie să vă spun că este o eroare totală ceea ce spune doamna. Sunt niște bani publici primiți din subvenția Partidului Național Liberal, care au fost cheltuiți în interesul propriu și personal al domnului Ciucă. Nu doamna este avocat, asta, dacă nu mă înșel. Lăsați-mă un pic, că nu am eu nu v-am povestit de ce face domnul Marcel Ciolacu. Bun, haideți să-l ascultăm pe domnul Rasaliu, vă rog, după care vă dau dreptul la replică, doamna Trăină. Dacă, da. Vă rog, din punct de vedere juridic, și doamna, dacă nu mă înșel, este avocat sau jurist, aceste cheltuieli ar intra strict sub incidența infracțiunii de delapidare. Asta sub rezerva afirmației că domnul Ciucă, președintele PNL, are decizia finală de cheltuire a banilor primiți pentru subvenția din PNL, Partidului Național Liberal. Deci să faci o campanie în interes personal din niște bani primiți din subvenția unui partid politic, eu nu văd, este o infracțiune. Deci eu nu văd nicăieri pe toate panourile acestea pomenindu-se de Partidul Național Liberal decât de persoana fizică Nicolae Ciucă. Nu vorbește nicăieri că va candida undeva, așa cum fac referire
prin mesajul bine, domnul lor. George Simion celelalte, vorbește de pro-candidatură cele, domnul, sau de... Domnul, dar uitați-vă un pic alături de... Afirmăm niște lucruri doamnă, care nu sunt femei. Să termin. Vă rog frumos, haideți să-l ascultăm pe domnul Rasaliu și vă dau dreptul la replică, doamna lângă George, lângă George Simion, lângă doamna Lasconi, pe panouri apare foarte clar sigla partidului din care face parte fiecare. La Simion, aur, la doamna Lasconi apare USR-ul. Uitați-vă, la domnul Ciucă nu apare pe niciun panou sigla Partidului Național. Nu-i adevărat. Deci își face, publicitate, își face publicitate din bani publici pe persoană fizică. Lucrul acesta pentru este de amendat. Pentru ce și-ar putea face această publicitate, domnul Rasaliu? Dacă nu pentru candidatura doamna, la prezidențiale. Ce facem? Pentru până ce? La urmă pentru n-am înțeles. Există, există firmă toată pe care... Toți colegii, dumneavoastră vorbesc despre produsul acela numit carte. Nu vorbește nimeni de niciun produs numit carte pe acel panou. Deci eu cred că dumneavoastră nu vă uitați la televizor sau n-ați intrat în interacțiune cu colegii dumneavoastră. Nu, cred că dumneavoastră aveți toată o temă de la partid și o ortogăriți complet aiurea. Păi de asta ați puțin inclusiv domnul Ciucă promitea această carte, doamna Trăilă. Domnul Ciucă se prima niciunea de carte. Doamnă, nu ne luați de proști pe toți. Care poate sau nu să coincidă cu titlul unei cărți, arătați-mi mie cartea, titlul cărții și eu o să păi pot... Păi cartea nu e gata cu atât mai mult. Atunci despre ce vorbim? Păi cartea nu e gata cu atât mai mult. Păi despre ce vorbim? Arătați-mi ceva concret. Păi tocmai asta acum vă repliați, deci până acum era o carte repliem, și când v-ați dat seama cât de penală, este situația și de într-adevăr, PSD-ului. Problemele dumneavoastră vor apărea în momentul în care acea carte va vedea lumina zilei, dacă nu se va nici vorbă, pentru că autoritatea electorală permanentă deja a dat un punct de vedere de ieri până astăzi nu mai există nicio carte, există doar un titlu electoral, nu? Deci nu mai scrie domnul Ciucă cartea nu mai aceasta. Scrie carte, gata, s-a răzgândit. Ba da, domnul, cartea este scrisă, haide să nu luăm în derâdere, că unii nici nu știu să citească bine românește, deci să lăsăm păi, da, așa este, de ironie, nu referie la dumneavoastră, astfel de ironie ieftină, că nu știu locul. Nu jigniți. Da, vă rog, haideți să încetăm cu jignirile și cu atacurile la persoane. N-am nominalizat pe nimeni, avem cu toții școli, să știți, nu sunteți singura. Bun. Bun, domnule Dimitriu, vă rog. E un pic jenant tot acest subiect și spun că este jenant pentru că auzim că nu există carte, că nu există nici, e doar promovarea domnului Ciucă. Haideți să o luăm întâi din perspectivă legală, că sunt și eu avocat, doamna Trăilă. Poți să folosești subvenția pentru propagandă politică. Asta spune foarte clar legea. În momentul în care nu ai partidul pus pe un panou, deja aia nu mai este propagandă politică, pentru că nu ai componenta politică, și anume cea a PNL-ului. Pentru că nu aveți aici, sigla PNL-ului pus pe niciun panou. Haideți să vorbim pe rând, vă rog. Acest lucru. Cel mai bine ar fi să fac niște fotografii și le trimis să le vedeți. Nu, dar nu este adevărat că nu este propagandă dacă n-ai sigla, iertați-vă. Da, o eroare de interpretare, da. Nu... Doamna avocat, să știți că dacă interveniți peste mine, nu înseamnă că aveți dreptate. E dimpotrivă, demonstrați că nu aveți argumente. Așteptați, vă rog frumos, să termin și eu, că eu am așteptat să vă expuneți noastră opinia și putem să dezbatem în mod civilizat. Cred că e cel mai bine așa. Deci avem o dată problema asta. A doua problemă, cea legată că, domne, nu ar exista cartea. Păi eu am dat search pe Google acum în timp ce discutam. Există cartea? Am infirmat că există cartea? Și am găsit Nicolae Ciucă. Nu e publicat încă, așteptați produsul. Un pic de amabilitate, adică opriți-vă puțin și o să vorbiți după ce termin și eu, ca să ne audă lumea, e cel mai bine așa. Bun, și avem un ostaș în slujba țării, carte, iar domnul Ciucă spune așa, vă invit să citiți cartea Un ostaș în slujba țării. Și acum, dacă punem această afirmație a domnului Ciucă lângă panoul care promovează Un ostaș în slujba țării, rezultă că acele panouri, în mod evident, adică asta e, de, cred că oricine poate să-și dea seama, că se promovează o carte. Și ajungem ca 2 milioane de euro timp de 4 luni din banii cetățenilor României să fie cheltuiți pentru promovarea unei cărți. Înțeleg că mai avem încă 4 luni de contract, care înseamnă 8 milioane, 4 milioane nu, de euro. Nu, toată suma este aferentă celor 10 luni. Să reușiți să dilapidați
banii, din păcate, ai noștrii cetățenilor în scopul de a promova un produs pe o piață care în scopul care de a promova un candidat care este Nicolae Ciucă. Și vă mai dau un exemplu, în cazul documentului carte. Haideți să vorbim pe rând, vă rog. Nu, dar dacă ascultăm tot felul de aberații, n-are rost. Adică, doamna, de aberații vă ocupați dumneavoastră, să știți că este cât se poate, este cât se poate de normal ceea ce spune domnul avocat. Vă rog, doamna Trăilă, dreptul la replică. Da, bun. Eu mi-aduc aminte că domnul Tudose, pe niște bani europeni și nu puțin, și-a publicat o carte personală. Și acolo chiar era o chestiune personală și nu era candidat nicăieri. Cartea respectivă costa câteva zeci de mii de euro din fonduri europene, care sunt toți bani publici, și cred că principiul este același dacă discutăm de principii aici. Textul de lege este același, ca atare, cred că astfel de discuții nu și-au rostul în condițiile în care se știe foarte clar că vorbim de candidatul la prezidențiale Nicolae Ciucă, că acest document, dacă va apărea sau nu va apărea, e vorba de persoana dumnealui, dar nu e promovarea unei cărți, ci e vorba de a înțelege despre candidatul Nicolae Ciucă. Noi vorbim de un contract pe 10 luni de zile, iar panotajul a fost divers pe, atât pe campania de la europarlamentare, pe ziua partidului politic și așa mai departe. Deci lucrurile acestea ies dintr-un cadru absolut firesc și normal și evident se încearcă o campanie împotriva Nicolae Ciucă tocmai pentru a devia de la agenda publică. Vă rog. Deci, ceea ce avem clar este faptul că suma de 4 milioane de euro alocată pentru această campanie de marketing din bani publici este enormă. 4 milioane? Acum erau 2 milioane? Așa, sunt 2 milioane până la sfârșitul contractului. Eu am înțeles. Până la sfârșitul contractului vor fi 4 milioane. Deci 2 milioane plus 2 milioane. Pentru întreaga campanie electorală. Uitați-vă pe contractele. Despre asta vorbim. Doamnă, vorbim de 2 milioane, de exemplu, la doamna Lasconi. Deja cheltuiți 1 milion. Sunt niște sume enorme alocate pentru, uite, cartea nu e cartea. Nu e vorba de nicio carte în această dumneavoastră. Bun, haideți să depășim puțin cartea. Haideți că nu ne prostiți pe toți așa în față. Bun, depășim cartea și vă spun foarte simplu că nu este nici legal, nici moral ca aceste sume, și aici vorbim de milioane de euro, să fie alocați pentru o campanie de marketing în favoarea persoanei fizice Nicolae Ciucă. Deci lucrul acesta nu este în regulă. Persoana juridică, Partidul Național Liberal. Păi da, dar îl văd doar pe domnul Ciucă acolo și nicio referire la PNL. Nicio referire. Dacă nici dumneavoastră nu știți că este președintele Partidului Național Liberal, păi nu, dar eu știu, dar poate, poate cineva, care trece pe sub un panou din acela imens, nu știe că domnul Ciucă este președinte PNL. Pentru că nu toți cetățenii acolo, din țara aceasta... De acolo se informează. Acesta, doamna, este rolul acelui panou, de informare. În zona rurală a României... Bun, haideți să depășim acest subiect, vă rog. În zona rurală a României, oamenii intră pe site-uri și îl caută pe domnul Ciucă să vadă după ce se întâmplă la cine este cetățean respectiv. Bun, domnule Dimitriu, o ultimă părere pe subiectul acesta. O ultimă chestiune. Gândiți-vă că pe panourile acelea se face trimitere la un site. Site-ul acela este site-ul de promovare al cărții. Adică este un argument în plus în sensul că se folosesc banii pentru promovarea site-ul unui cărți. Site-ul domnului Nicolae Ciucă. Nicolaeciucă.ro e un site al lui Nicolae Ciucă, care este președintele Partidului Național Liberal. Opriți-vă puțin să vă citesc. Nicolae Ciucă, e primul cuvânt de pe această pagină. Paginile acestei cărți sunt despre mine, deci direct se vorbește despre carte după numele domnului Ciucă. Vă invit să citiți cartea. Deci pentru numele lui Dumnezeu, nu ne mai luați de fraie că nu e vorba de un document de exact promovare asta spuneam și ne luați de proști pe toți. De greu de înțeles. Bun, haideți să depășim subiect. Da, pe bani publici, doamnă.
În contextul ca și campaniile acesta... dumneavoastră, toate campaniile partidelor politice sunt subvenție. Nu este arătați același lucru. Haideți să depășim acest subiect, vă rog. Bani decât din subvenție. Și PSD-ul, și UTR-ul, și AUR. Cheltuiți milioane de euro din subvenția pentru partidele politice pentru PSD-ul o persoană fizică. Bun, domnule Rasaliu, domnule Rasaliu, în contextul, în contextul acesta... toate contractele pe care le încheie partidele ca atare în tot anul electoral. Da, bine. Sigur. În contextul acesta, domnule Rasaliu, rezistă coaliția de guvernare până la alegeri? Această coaliție a fost gândită să reziste până la finalul acestui mandat. Eu nu cred că se va rupe coaliția înainte de alegerile parlamentare, pentru că dincolo de aceste discuții pe marginea cheltuirii banilor publici de către PNL, să știți că românii sunt mai importanți decât cartea domnului Ciucă și ne interesează foarte mult stabilitatea atât economică cât și stabilitatea țării la modul general. Deci guvernul trebuie să-și încheie mandatul odată cu alegerile parlamentare, când probabil va fi gândită o altă alianță politică sau, de ce nu, nu excludem niciodată, pentru că în politică niciodată nu spui niciodată, să se continue lucrul acesta. Dar trebuie să atragem atenția asupra acestor aspecte, pentru că așa este și normal și legal. Da. Cum ați primit informația că PNL negociază formarea unui pol de dreapta în vederea alegerilor? Pe mine mă întrebați. Da. Eu, să știți că stau de vorbă cu colegii, am văzut în mass media, în general din mass media am observat lucrul acesta. Este o chestiune care mie, cel puțin din partea celor care au gândit-o, pentru că nu toți cei din PNL sunt, cum să vă spun eu, disperați să rămână la guvernare. Am văzut-o din mass media, iar lucrul acesta mie mi se pare extrem de slab în ceea ce-l privește Partidul Național Liberal. Este lipsit de orice coloană vertebrală cel care a stat alături la guvernare și a muncit în acest guvern și a creat lucruri bune pentru români și pentru România, să-și dorească acum să plece doar pentru că nu-și mai doresc asocierea cu Partidul Social Democrat. Partidul Social Democrat a adus PNL-ul, să nu uităm, băgându-l la guvernare de la 10% și l-a salvat așa de o prăbușire iminentă. Dacă PNL iese de la guvernare, ce va face PSD în momentul ăla? Sigur, se vor crea alianțe politice care vor adică gestiona... Adică rămâneți la guvernare. Partidul Social Democrat în momentul de față este actorul politic numărul unu în România, din punct de vedere al preferințelor electoratului. Deci noi am câștigat detașat alegerile locale și cu siguranță vom forma următorul guvern. Bun, doamna Trăilă, se gândește PNL să iasă de la guvernare? Sau dacă va reuși să tatoneze și să negocieze, nu știu, cu USR sau cu alte partide din zona de dreapta, va ieși PNL de la guvernare? Am afirmat încă de la început că Partidul Național Liberal a oferit stabilitate acestei guvernări. Partidul Social Democrat n-ar fi putut să facă niciodată în contextul dat un guvern singur, pentru că nu avea majoritatea în Parlament. Faptul că, în teorie, Partidul Social Democrat acum spune că ne-a dat o mână de ajutor și ne-a crescut, nu știu la ce cifre se raportează, eu știu că am avut un scor electoral foarte bun în alegerile locale, că Partidul Național Liberal este primul partid de centru-dreapta din România, este firesc să existe o discuție între toți reprezentanții partidelor de dreapta din România, pentru că până la urmă cele mai importante alegeri sunt cele prezidențiale, iar românii merită să fie reprezentați în mod corespunzător. Ce se va întâmpla de la anul însă va ține efectiv de alegerile parlamentare care au loc în decembrie. Haideți să nu punem carul înaintea boilor,
pentru că nu putem de vorbi de niște scoruri electorale fără votul cetățenilor. Da. Domnule Dimitriu, în ce condiții ar accepta USR să colaboreze electoral, vorbind, cu Partidul Național Liberal? Păi întâi să dovedească că este un partid de dreapta și nu unul care frecventează socialiștii. În al doilea rând, trebuie să vedem că și-și dorește politici de dreapta, pentru că, din nefericire, de 4 ani de zile de când sunt la guvernare PSD și PNL, vedem doar politici de stânga, de majorări de taxe. Și atunci noi, da, suntem deschiși la o colaborare, dar vrem să vedem că PNL și dorește lucrul ăsta, pentru că, din nefericire, pare că doar face niște afirmații în scop electoral, dar, de fapt, PNL vrea în continuare să conducă în stil socialist cu PSD-ul. Întâi să spună, nu mai vreau PSD. PSD sărăcește România. Să ne explice și nouă lucrul ăsta, crede cu adevărat în politicile de dreapta, și atunci, da, suntem foarte deschiși, pentru că vrem o conducere a țării de dreapta, una liberală. Și încă ceva. PNL, în urmă cu 100 de ani, a făcut foarte multe lucruri bune pentru țara asta. PNL e o construcție bună atâta timp cât rămâne încadrată în principiile care l-au născut pe acest partid. Dar odată ce te duci înspre stânga, te duci înspre partidul lui Iliescu, te duci înspre partidul care a provocat mineriada, care a provocat... Haideți, domnul, sunt niște afirmații total nepotrivite. Greu să stai la masă. Se duce spre partidul care a băgat România în Alianța Nord-Atlantică și în Comunitatea Europeană. Deci asta este direcția pe care a dat-o României, Partidul Social Democrat, să știți. Iar faptul că Partidul Social Democrat gândește și produce legi, hotărâri de guvern și se îndreaptă strict către clasa de mijloc și către zona mai pauperă, așa, ca să zic așa. Vă referiți la măririle de taxe care afectează exact zona de mijloc, nu? La asta vă referiți, ca să recit. Nu, eu mă refer la faptul că tot ceea ce gândește Partidul Social Democrat în momentul de față și până acum s-a gândit să ridice clasa de mijloc și să șteargă din inechitățile sociale. Clasa de mijloc și inechitățile sociale. Oricum să știți că stabilitatea în România există și dacă există, există datorită actului de guvernare condus și promovat de Partidul Social Democrat, împreună cu Partidul Național Liberal, trebuie aici să spunem lucrurile există acestea. Există o stabilitate foarte clară în ceea ce privește inflația, e cea mai ridicată, în ceea ce privește taxele, adică aveți o stabilitate aici. În momentul de față, inflația este undeva este în jurul cifrei de 4%. Noi, cea mai mare. Care 4%? Că a dat INS-ul azi, doar. 5,7, cred. A dat INS-ul azi inflația, că e 5,4%. Bun, deci lucrurile acestea se rezolvă din punct de vedere economic, prin politicile economice, și eu nu cred că 5% cât avem în momentul de față este egal cu 10% sau 10,7% cât era în vremea când dumneavoastră aveați guvernarea. Era 2% cât eram noi la guvernare. Mințiți? Da, na, vedeți un pic că cea mai mare viteză a împrumuturilor ați înregistrat-o pe vremea domnului Câțu, când era prim-ministru și aveați guvernarea atunci. Care avea erați împreună la guvernare. Adică colegii dumneavoastră. Da. Bun, la guvernare atunci. Nu mai avem timp, din păcate, dar o să continuăm discuțiile acestea. Vă mulțumesc, domnule Rasaliu, doamnă Trăilă, domnule Dimitriu, domnilor, scurtă pauză, revenim la fix. Ne-am întors în direct, domnilor. După o scurtă perioadă în care a scăzut, rata anuală a inflației a urcat în luna iulie 2024 la 5,4% de la 4,9% în iunie. În această perioadă, mărfurile alimentare s-au scumpit cu peste 1,7%, cele nealimentare cu mai mult de 6,9%, iar serviciile cu circa 8,5% potrivit datelor INS. Indicele prețurilor de consum în luna iulie 2024, comparativ cu iunie 2024, a fost de 100,6%. Rata anuală a inflației în luna iulie 2024, comparativ cu luna iulie 2023, a fost de 5,4%, informează INS.
BNR a revizuit în scădere la 4%, de la 4,9% anterior, prognoza de inflație pentru finalul acestui an și vede o inflație de 3,4% la finele lui 2025. Rămânem în zona economică, deficitul bugetar a crescut în iulie la puțin peste 4% din PIB, de la 3,6% din produsul intern brut. La finele lunii iunie anunța ministrul finanțelor Marcel Boloș într-un interviu pentru Profit.ro. Deși ANAF a colectat în primele 7 luni ale anului, conform planului, cu un nivel record în iulie, cheltuielile au depășit planificarea bugetară, inclusiv ca urmare a majorărilor salariale acordate în cursul acestui an. În plus, bugetul se află sub presiune deoarece lunile august și septembrie sunt istoric unele cu venituri mai mici pentru ANAF. Schimbare pentru modul în care vom face declarația unică, forma actuală va fi înlocuită cu o declarație unică inteligentă digitală. 2025 va fi unul de tranziție între cele două sisteme de declarare. Noua declarație va fi una precompletată cu calcule deja făcute în baza informațiilor pe care documentul le va extrage în cazul fiecărui contribuabil din toate modulele și bazele de date ale ANAF, cum ar fi e-factura, e-TVA, e-transport, anunță ministrul finanțelor Marcel Boloș pentru Profit.ro. Grecia este din nou afectată de incendiile de vegetație. Locuitorii din două zone din apropierea Atenei au primit ordini de evacuare, în timp ce zeci de pompieri, inclusiv români, se luptă să stăpânească flăcările alimentate de vânturile puternice, dar și de temperaturile ridicate. Situația din regiune se agravează de la o oră la alta, anunță autoritățile. Se complică situația în războiul de la granițele României. Rusia a evacuat parțial o regiune de lângă Ucraina, Belgorod, după ce Kievul și-a intensificat puternic activitatea militară în apropierea frontierei. Decizia vine la doar câteva zile după ce cea mai mare incursiune a sa pe teritoriul suveran rusesc de la începutul războiului din 2022 a avut loc. Armata rusă recunoaște că trupele ucrainene au înaintat până la 30 de kilometri în interiorul Rusiei. China își continuă politica antioccidentală și susține Iranul în ceea ce privește apărarea suveranității, securității și demnității sale naționale, a transmis șeful diplomației de la Beijing și, ministrul iranian de externe interimar, conform Ministerului Chinez de Externe. Cu această ocazie, Wang a reafirmat că Beijingul condamnă asasinarea liderului politic al grupării palestiniene Hamas la Teheran, pe 31 iulie, susținând că atacul a încălcat suveranitatea Iranului și a pus în pericol stabilitatea regională. Noi facilități pentru pasionații de tehnologie, Windows 11 le va permite utilizatorilor să acceseze wireless datele de pe smartphone-urile cu Android direct din managerul implicit de fișiere al sistemului de operare. File Explorer, despre el este vorba. Gestionarea datelor de pe smartphone-urile cu Android va deveni mult mai simplă pentru utilizatorii PC-urilor cu Windows 11. Continuăm cu sport. Federația Americană de Gimnastică nu renunță și a depus la Tribunalul de Arbitraj Sportiv probe video în care, în opinia sa, se arată că Jordan Chiles ar trebui să păstreze medalia de bronz la gimnastică în proba de sol la Jocurile Olimpice de la Paris. La fotbal, FC Argeș joacă împotriva CSM Focșan de la ora 17 în ultimul meci din etapa a doua din Liga a doua. În Superliga, Poliaș o întâlnește pe Dinamo de la ora 22. Ambele partide vor fi transmise în direct la Prima Sport 1 și online pe primaplay.ro. Ca de obicei, încheiem cu informațiile despre vreme. Municipiul București și 15 județe din sud sunt sub avertizare cod galben de caniculă, cu temperaturi care ajung la 38 de grade. Meteorologii anunță de asemenea că valul de căldură va persista în sud-vest și în sud în zilele următoare. Luni, în sudul Crișanei, Banat, Oltenia și în cea mai mare parte a Munteniei va fi caniculă și disconfort termic ridicat, iar indicele temperatură umezeală va atinge și va depăși pe alocuri pragul critic de 80 de unități. Doamnelor, domnilor, pe economie în minutele următoare, după datele INS privind inflația, cu o întrebare pentru dumneavoastră cei de acasă, ca de fiecare dată, ce a determinat creșterea inflației din luna iulie?
Așteptăm părerile dumneavoastră, răspunsurile pe pagina de Facebook Prima News sau pe numărul de WhatsApp. După o scurtă pauză, revenim la dezbatere. Am revenit în direct, doamnelor, domnilor, l-avem alături de noi pe analistul economic Adrian Negrescu. Mulțumesc că ați acceptat invitația. Bună ziua, bine v-am găsit. A crescut inflația, domnule Negrescu, 5,4% datele INS publicate astăzi. Pare că am ieșit din perioada aia în care scădea de la o lună la alta. Acum, ce se întâmplă cu prognozele BNR în acest context? Pentru că BNR tocmai a scăzut dobânda cheie pe o prognoză de inflație de 4% pentru acest an. Acum avem 5,4% la puțin peste jumătatea anului. Mugurii Sărescu ne avertiza săptămâna trecută că vom avea creșteri de prețuri în iulie și că inflația va reveni pe creștere, ceea ce anticipam și noi la dumneavoastră în emisiune. Spuneam încă de luna trecută că ce vedem în iunie probabil e o fotografie de moment și că inflația, odată cu creșterea salariului minim pe economie de la 1 iulie, cu majorarea accizelor la carburanți, cu creșterea taxelor pe gaze, bineînțeles, vor crește. Inflația se va amplifica, vom reveni din nou peste 5%. Iată că s-a întâmplat această previziune, era de așteptat acest lucru, în condițiile în care, practic, măsurile luate de guvern în ultima vreme n-au făcut altceva decât să pună gaz pe focul inflației. Noi suntem singura țară din Europa care, administrativ, din pix, ca să zic așa, creștem inflația, în timp ce toate celelalte țări se străduiesc să ia măsuri pentru a reduce creșterile de prețuri, care sunt un adevărat cancer pentru economie. Gândiți-vă, dincolo de puterea noastră de cumpărare, care este puternic afectată, o simțim cu toții atunci când mergem în magazin, că banii pe care îi câștigăm valorează mai puțin, ei, mai e o problemă legată de competitivitatea economiei românești, care se reduce pe lună ce trece, pentru că această inflație asta face, mănâncă puternic din competitivitatea economiei. Adică ce înseamnă acest lucru? Înseamnă practic că produsele și serviciile vândute de firmele românești devin tot mai scumpe și nu mai sunt capabile să facă concurenței produselor din import. Iar importurile continuă să crească, ceea ce și Banca Națională ne spunea în ultimul său raport privind inflația, că din păcate balanța comercială a României se înclină din ce în ce mai puternic spre importuri și mai puțin spre exporturi. Da. Încotro va ajunge inflația în contextul ăsta? Eu spun în continuare că o fotografie de moment. Încă noi n-am ajuns la apogeul creșterilor de prețuri din acest an, nu la nivelul ultimilor ani, din acest an, pentru că efectele, de pildă, ale creșterii salariului minim pe economie le vom vedea și lunile iulie, august și septembrie, da? Atunci când probabil vom vedea în continuare creștere de prețuri, iar inflația să rămână probabil peste 5% și lunile august și septembrie. Să nu uităm încă un aspect extrem de important. De la 1 septembrie se recalculează pensiile, iar faptul că statul aruncă mai mulți bani în piață nu face altceva decât să alimenteze și mai mult inflația. Nu zic că nu e normal să crești pensiile în condițiile în care puterea de cumpărare a pensiunilor s-a redus cu vreo 40% în ultimii 2 ani și jumătate. Dar cred că momentul este ales extrem de prost, pentru că suntem în ani de inflație, într-un an inflaționist, iar o asemenea măsură nu face altceva decât să crească și mai mult inflația. Da? Și asta e o mare problemă pentru economie. Deci ne așteptăm ca în perioada următoare inflația să rămână peste 5% în august-septembrie și probabil să sperăm că undeva în lunile octombrie, noiembrie, decembrie să vedem ceva mai multe elemente pozitive, adică să vedem inflația coborând din nou sub 5% și poate, cine știe, să ajungem la această prognoză de inflație anunțată de Banca Națională de 4% la sfârșitul anului. Dar, sincer, sunt mici șanse să mergem într-acolo în condițiile în care, să nu uităm, în ultimele luni din anul acesta probabil vom asista la scumpiri la energie și gaze, probabil și carburanții, dacă se accentuează conflictul ăsta din Orientul Mijlociu, se vor scumpi și ei. Mai sunt prețurile de sezon, pe care le știm foarte bine că intervin odată cu sărbătorile de sfârșit de an, adică e puțin probabil ca Banca Națională să-și atingă măcar această țintă de inflație de 4%, inflație care la acest nivel este dublă față de majoritatea țărilor din Uniunea Europeană, față de cea din majoritatea țărilor din Uniunea Europeană. Da. Mă uitam și pe cifrele privind deficitul, mă rog, rezultate dintr-o declarație a lui Marcel Boloș pentru Profit.ro. Spune că în momentul de față deficitul e la 4%. La jumătatea anului. E,
Și vă dați seama, noi ne-am asumat pentru întreg anul un 5% deficit, adică situația este extrem de gravă din punctul meu de vedere, mai cu seamă că să nu uităm, urmează lunile în care încasările statului scad, adică august și septembrie sunt luni foarte slabe din punct de vedere al încasărilor, motiv pentru care lucrurile se vor arăta destul de rău probabil în august și în septembrie în ceea ce privește deficitul bugetar. Nu este exclus să asistăm deja la un 5% la finele lunii august, în condițiile în care cheltuielile practic continuă cu ritm de peste 20% creștere față de perioada similară din anul trecut. Asta este marea problemă a României în momentul de față, că noi cheltuim mai mult decât ne putem permite, iar domnul Boloș în interviul pentru Profit asta și spunea, că exasperat de cheltuielile tot mai mari ale statului, care par să nu se mai stăvilească. Gândiți-vă că cel puțin după primele 6 luni aveam o creștere a cheltuielor cu 21%, în condițiile în care veniturile creșteau cu numai 13,5%, și asta în perioada de inflație. Adică vă dați seama că situația este extrem de dificilă, iar discuțiile pe care le văd, chiar astăzi am comentat puțin mai devreme o măsură măsură prevăzută de către premier și de către ministrul finanțelor de a reduce practic cheltuielile cu 5 miliarde de lei, caută acum soluții. Păi 5 miliarde de lei înseamnă o picătură într-o mare de probleme, această reducere de cheltuieli, în condițiile în care numai pe bunuri și servicii, de exemplu, în primele 6 luni, noi cheltuiam 45 de miliarde de lei, da? Cu 25% mai mult decât anul trecut. 5 miliarde sunt aproape nimic. Gândiți-vă că numai creșterea pensiilor de la 1 septembrie aduce vreo 2 miliarde de lei în plus la ca necesar de finanțare la Ministerul Finanțelor. 2 miliarde de lei, ori 3 luni de zile, dați seama, dincolo de creșterile salariilor, de alte provocări, fac această sumă de 5 miliarde reduceri bugetare să fie aproape insignifiantă la portat la dimensiunea problemei. De unde ar trebui să pornească reducerea asta a cheltuielilor? Păi, în primul rând, bineînțeles, de la bunuri și servicii, acolo unde mă uitam după primele 6 luni, că încă n-avem execuția bugetară concretă la Ministerul Finanțelor la 7 luni, aveam o creștere a cheltuielilor cu bunuri și servicii de 24,9%. Vă spuneam, aproape 45 de miliarde numai pe bunuri și servicii. Ce înseamnă bunuri și servicii? De la achiziții de mașini, mobilier, tot fel de elemente de birotică, tot fel de cheltuieli de întreținere a aparatului public, da? Nu neapărat lucruri care să stimuleze economia, care sunt adevăr să le trecem la capitolul investiții, da? cu impact în economie. Ei, cred că de acolo în primul rând se poate tăia, pentru că, de exemplu, dacă tai măcar 20% din cheltuielile cu investițiile în acest an, poți aduna măcar vreo 10, dacă nu chiar 15 miliarde de lei, bani cu care să mai acoperi gaura de la bugetul de pensii sau să reușești să-ți achiziți celelalte cheltuieli, mai ales cu dobânzile. Apropo, după primele 6 luni, mai cheltuielile cu dobânzile erau de vreo 17 miliarde de lei, adică vom avea de plătit în acest an numai pe dobânzile la creditele luate undeva la nivel de 38 de miliarde de lei, adică echivalentul la 2 autostrăzi de la București la Pitești sau a 7 spitale regionale. Cam la nivelul ăsta de împrumuturi am ajuns și cred că trebuie tăiat pentru că nu mai putem rezista în ritmul ăsta. Spuneam în primul rând de la bunuri și servicii, dar pe de altă parte cred că se va tăia semnificativ și de la investiții. Chiar dacă nu vor să o recunoască, vor tăia sau vor amâna o parte din investiții pentru anul viitor, pentru că altfel deficitul bugetar va sări de 8% până la finele anului. Deci doar de acolo mai poți să tai, de la salarii nu vor tăia, că e an electoral și nu-și permit să facă chestia asta, iar din alte părți nu prea mai de unde să mai tai, în condițiile în care facturile se adună din ce în ce mai multe și din ce în ce mai grele, practic, pe biroul Ministrului Finanțelor. Cum de nu reușește ANAF, pentru că tot o declarație a Ministrului Finanțelor rezultă că ANAF a colectat mai mult, însă și statul a cheltuit mai mult? Păi, asta este marea problemă, că cheltuim mai mult decât, cu toate că se fac eforturi pentru a aduce mai mulți bani din taxe și impozite, ritmul de cheltuială e cu mult mai mare, adică după primele 6 luni era cu 21,6% mai mare față de aceeași perioadă din anul trecut. Asta este marea problemă, că nu ne oprim cu cheltuielile în condițiile în care veniturile, chiar dacă cresc, nu ajung la acest nivel al cheltuielor uriașe pe care statul le face în acest an electoral. La capitolul venituri sunt niște semnale pozitive. Trebuie salutat faptul că s-au intervenit pe anumite segmente în așa fel încât încasările să crească, dar atenție, nu cresc
peste nivelul așteptărilor, cu toate că avem perioadă inflaționistă, deci ar trebui să adune mai mulți bani din economie, având în vedere creșterile astea de prețuri foarte mari. Și mai e un lucru, a intervenit acea e-factură de la 1 ianuarie, da? Adică nici acea e-factură, iată, nu-și dovedește efectele pozitive, dovadă că nu încasăm chiar atât de mulți bani la buget pe cât spera Ministerul Finanțelor. Noi suntem undeva la 7,7% din PIB nivelul veniturilor, ceea ce din punctul meu de vedere, din taxe și impozite mă refer, mie mi se pare că este foarte puțin, nu diferă foarte mult față de ce s-a întâmplat anul trecut. Anul ăsta, practic, după primele 6 luni, încasările statului creșteau cu 0,1% din PIB, nu cu mai mult de atât. Înseamnă că măsurile pe care le-am luat până acum, din punct de vedere fiscal, nu și-au atins ținta în așa fel încât să crești veniturile la un nivel care cu adevărat să conteze. Și de aceea spun că esențială este tăierea de cheltuieli, nu neapărat creșterea de venituri. Pentru acolo pare că suntem incapabili să intervenim în zona de economie subterană, zona de evaziune, mai ales pe rețele de TVA de tip carusel, unde se fraudează de miliarde și miliarde de lei. Acolo nu reușim să găsim soluții. Venim cu tot felul de artificii fiscale, cum ar fi CLP-ul fiscal, cum ar fi acea încălcare evidentă a libertății economice, acea impunere practică a plății obligatorii a taxelor de la stat atunci când voi să fiți o proprietate. Sunt niște lucruri, din punctul meu de vedere, aberante, care se adresează tot celor care cu adevărat plătesc, celor care nu emit facturi, care acționează în economia subterană, practic nu le facem aproape nimic, din punct de vedere măcar al controlelor pe care ANAF ar trebui să le practice intens în această perioadă. Da, mă uitam la servicii, că sunt mai scumpe cu 8,7%. Ce a determinat scumpirea serviciilor? Costuri mai mari cu curentul electric, cu gazele, cu transportul, mai ales cu transportul. Gândiți-vă că în acest an a crescut de 2 ori acciza la carburanți, am ajuns ca prețul benzinului și al motorinei să treacă de 7,5 lei. Toate costurile astea mai mari de transport, de distribuție, costuri cu salariile mai mari. Gândiți-vă că toți oamenii ăștia din servicii sunt plătiți mai bine într-un an, într-o oarecare măsură, nu putem spune că au salarii foarte mari, dar sunt plătiți mai bine în urmarea creșterii salariului minim. Toate creșterile astea de taxe și de costuri le vedem mai ales în servicii, pentru acolo impactul creșterii salariului minim se vede imediat. De ce? Pentru că serviciile sunt practicate în principal de către forțe de vânzare, adică de oameni, nu neapărat de către mașini, nu vorbim de o producție de orice natură care poate să fie și pe stoc. Acolo lucrurile astea se văd, creșterile de taxe, creșterile de accize, creșterile salarii se văd aproape imediat și de aceea am ajuns din punctul meu de vedere pe primul loc în Europa la creșteri de costuri cu serviciile. Ce înseamnă servicii în momentul de față? Păi gândiți-vă de la mersul la să vă tundeți până la serviciile de transport și depozitare, la tot ceea ce înseamnă servicii de amenajare în locuință, de reparații în locuință, acel electrician care vine să vă repare o priză sau care să vă dea cu var zidar care să vă reamenajeze locuința, să vă pună parchet sau lucruri de genul ăsta, toate sunt din ce mai scumpe aceste servicii. Chiar și eu m-am lovit recent de chestia asta. E din ce mai scump să-ți amenajezi locuința, să-ți pui de pildă niște geamuri termopan sau să găsești un electrician capabil să rezolve niște probleme tehnice în casă și care costă din ce mai mult. Ei, toate astea afectează și mai mult puterea de cumpărare pentru că pe lângă creșterea de prețuri la alimente pe care le vedem și le simțim cu toții atunci când mergem la hipermarket, creșterea asta a costurilor cu serviciul ne afectează și mai mult. Gândiți-vă că noi mai mult de 50% din banii pe care îi câștigăm îi dăm în momentul de față pe mâncare, pe băuturile nealcoolice și pe servicii. Ceea ce face ca banii pe care avem la dispoziție pentru alte lucruri să fie din ce în ce mai puțin. Asta înseamnă de fapt o depreciere puternică a puterii de cumpărare în condițiile în care și serviciile se scumpesc foarte, foarte mult. Iar acest trend al scumpirii serviciilor mi-e teamă că se va accentua pe măsură ce va interveni și acel salariu minim la nivel european pe care autoritățile vor să le practice probabil de la 1 ianuarie, care de asemenea va pune gaz pe focul scumpirilor din acest domeniu. Mă uitam la medicamente. Medicamentele s-au tot scumpit în ultimii ani. Acum cea mai recentă scumpire cu 24%. Luna trecută la fel, medicamentele erau în topul scumpirilor. Ce determină scumpirea medicamentelor?
În primul rând, sunt nu neapărat medicamentele aflate pe lista guvernului. Știți că există o listă de medicamente plafonate, care au un preț stabilit. Există inclusiv acea taxă de clawback, da? care se practică în România. Ei, toate celelalte medicamente, e ca la alimente, da? Ca la alimente, acolo unde am avut noi lista lui Ciolacu, da? Cu plafonarea daunului comercial, care a dus ca toate celelalte produse să se scumpească. Ei, așa se întâmplă și în sectorul medicamentelor, acolo unde, dincolo de medicamentele alea ieftine, pe care nu le mai găsești, da? Produse mai ales în România, medicamente în special pentru răceli, pentru probleme dintre astea cât de cât banale de sănătate, dincolo de asta, toate celelalte medicamente s-au scumpit semnificativ. Dacă intri în momentul de față într-o farmacie, pe mulți dintre românii îi sperie să-și ia de pildă niște medicamente pentru răceală sau niște paliative sau alte lucruri care țin de serviciile medicale, care s-au scumpit incredibil de mult. De ce? Pentru că e efectul. Dacă este plafonat într-un segment, toate celelalte se scumpesc. Pe ansamblu, farmaciile trebuie să câștige. Pe ansamblu, producătorii de medicamente trebuie să-și facă cifra de afaceri, să-și facă profitul pe care și l-au asumat în fața investitorilor. De aceea, consider că în România creșterea asta a prețurilor la medicamente este cauzată și de intervenția absolut aberantă a statului în acest sector, din prisma modului în care tratează practic jucătorii din piață, mai ales producătorii români de medicamente, cărora le impune niște prețuri foarte mici, care îi fac ca aceste medicamente, unu, să nu le găsești și, doi, să nu mai fie profitabil de produs, motiv pentru care importăm din ce în ce mai mult medicamente. Mă uitam acum pe știre de la profit.ro că ANAF vrea să cumpere bilete de avion într-un contract de 3,8 milioane lei. Ca idee. Dumnezeule, de unde se duc oamenii de la ANAF? Poate se duc, cine știe, pe urmele rețelor de evaziune fiscală. Păi sunt unele, sunt așa, număr bilete. Bilete tip intern, între 307 și 509 bilete. Și cantitate minimă bilete tip internațional 975, cantitate maximă 1523. Deci, practic, deci mai multe la extern, ca să mai multe așa. La extern, da. Deci cred că merg cei de la ANAF, cum spuneați dumneavoastră, se duc să vadă pe unde scot firmele din țară profitul, se duc după... Da, pe cine știe, pe rețele de TVA tip carusel, probabil urmăresc sursa banilor, da, follow the money. Nu cred, că e pur și simplu, probabil sunt acele bilete alocate unor... cursuri de specializare, pentru că suntem campioni europeni la capitolul ăsta. Dar 3,8 milioane lei mi se pare enorm totuși. Da, asta e România. Gândiți-vă că în fiecare vară și în fiecare iarnă, vara la mare, iarna la munte, avem, cred că, foarte, foarte mulți, zeci de mii de bugetari care se duc pe banii statului să-și petreacă vacanța acolo, sub auspiciile unor așa zise cursuri de pregătire și specializare în munca pe care o prestează. Probabil și la ANAF se practică astfel de lucruri. Sau cine știe, poate ori fi niște plecări în interesul ANAF-ului. Da, se duc să facă schimb de experiențe, să învețe niște lucruri concrete despre cum să combată evaziunea. Sper că aici este cheia problemei și, într-adevăr, aceste cheltuieli să fie alocate unei perfecționări cu adevărat reale a funcționarilor din ANAF. Sper lucrul ăsta și sper ca ministrul Boloș să înțeleagă că fără niște oameni capabili să înțeleagă cum funcționează economia, mai ales în zona asta a Industrie 4.0, în care tranzacțiile sunt digitalizate, toate tipurile astea de business-uri s-au sofisticat atât de mult încât dacă tu ai rămas la economia politică, că să zic așa, din anii 90-2000, când s-au angajat majoritatea angajaților din ANAF, e probabil să nu înțeleagă de fapt cum funcționează economia și ce înseamnă rețele de tip suveică, firme online înființate în cine știe ce paradisuri fiscale sau tranzacții transfrontaliere pe bunuri și servicii pe care doar prin intermediul unor vehicule de tip digital le poți urmări. Adică s-a sofisticat atât de mult economia încât te întreb dacă ANAF-ul mai ține ISON-ul, mai ține cont de modificările semnificative prin care trece practic industria, mai ales sectorul serviciilor, despre care vorbeam puțin mai devreme. Și cum spuneam de declarația de la profit.ro că deficitul a depășit 4%, practic a constatat Marcel Boloș, cheltuielile sunt colosale, atât pe partea de funcționare a instituțiilor statului, cât și pe partea de investiții. Practic leagă... Păi și nu este el ministrul finanțelor? Cum să ne spună ministrul finanțelor cheltuielile sunt colosale? Păi
ce rol, de ce îl plătim pe acest ministru, de ce îl plătim din taxele și impozitele noastre, ca să se lamenteze că avem niște cheltuieli mult prea mari decât ne putem permite. Adică, dacă tot ministrul finanțelor, domnul Boloș, acest preot, da, că e un om al lui Dumnezeu, până la urmă, a făcut școala de preoție, da, a ajuns vremelnic la Ministerul Finanțelor, ar avea într-adevăr caracter și nu l-ar interesa neapărat impactul politic al deciziilor sale, l-aș fi văzut puțin mai dur și mai concret în luarea unor măsuri pentru a reducerea acestei cheltuieli publice. Faptul că ministrul Boloș se lamentează că avem cheltuieli colosale, faptul că ministrul Boloș ne plângea acum câteva zile de milă antreprenorilor de câte taxe și impozite le-au deplătit în fiecare lună, nu ne încălzește cu absolut nimic. Noi am fi vrut să avem acolo la Ministerul Finanțelor niște oameni capabili să ia decizii concrete menite să reducă cheltuielile publice, să avantajeze mediul economic, să dea posibilitatea firmelor de a face investiții, de a crea locuri de muncă. De oameni care se lamentează, cred că ne-am săturat cu toții, pentru că vedem de 30 de ani încoace tot fel de politicieni care spun că ceilalți dinaintea lor au fost mai răi, că ceilalți dinaintea lor au făcut mai multe cheltuieli, au împrumutat statul și că ei, din păcate, nu fac altceva decât să acopere găurile făcute de fosta guvernare. Eu cred că m-am cam săturat, sincer, de chestia asta și aș vrea să văd oameni care să vină atunci când sunt numiți în funcția de ministru cu un plan concret, să vină cu niște soluții concrete, pentru că de-aia îi dăm un salariu acolo, un salariu destul de bun, ca să vină cu niște chestii concrete, dacă se pricepe, și cred că asta este marea problemă, dacă se pricepe, într-adevăr, să pună frâu problemelor și să genereze, până la urmă, creștere economică. Păi uite, mă uitam, de exemplu, la ministrul economiei, da? Păi ministrul economiei se lăuda acum câteva luni, între ghilimele se lăuda, că peste 50% dintre firmele pe care le are în subordine sta aproape în insolvență, sunt pe pierdere. S-a luat o măsură legată de acest capitol, legat de firmele astea care nu stau altceva decât niște fabrici de salarii? Absolut nimic. În continuare, dăm în fiecare an vreo 7 sau 8 miliarde de lei subvenții către companiile astea de stat, care nu fac altceva nimic decât să dea salarii și să asigure locuri în consiliile de administrație unor politicieni sau unor acoriți ai politicienilor. Ei, despre asta este cred că e vorba. Sincer, când aud un politician care se plânge, fiind într-o funcție în care noi îl plătim, mi se pare absurd. Omul ăla n-ar trebui să-și dea demisia de onoare, pentru că l-am văzut, apropo, inclusiv comentam zilele trecute și de ministrul sănătății, care tot la fel se plângea de faptul că medicii sunt agresați de mass media, că vai cât de gravă este situația și că nu s-au luat măsuri de-a lungul anilor și că el nu este vinovat pentru ce s-a întâmplat de pildă la Sfântul Pantelimon acolo. Adică oamenii ăștia, pentru ce i-am plătit atâtea luni de când sunt miniștri, dacă n-au făcut nici măcar aceste minime lucruri de care țin de strângerea curelei, ca să zic așa, din punct de vedere financiar, iar Ministerul Sănătății de alocarea unor fonduri necesare pentru spitale, în așa fel încât să nu se mai aplice această selecție artificială între cei care au dreptul de a trăi și cei care, din păcate, sunt abandonați, practic, în secțiile de terapie intensivă și oamenii mor, cu toate că poate unii dintre ei ar fi avut șansă să trăiască mai departe. Da. Se schimbă lucruri și pentru mediul de afaceri. Declarația unică va fi înlocuită. Practic, finanțele renunță la declararea anuală a estimatului pentru veniturile din alte surse decât salariile. Practic e un pas spre digitalizare, dar acum statul a mai anunțat măsuri de acest gen care au destabilizat mai degrabă decât să ajute mediul de afaceri. Se desfințează cea pe care o depuneai hârtie, dar trebuie să o spoace oricum să depui online. Adică nu se schimbă aproape nimic din chestia asta, din această perspectivă. Eu aș fi mers pe alt tip de declarație. În loc să spunem dinainte la cât ne așteptăm noi să încasăm, poate ar fi trebuit să facem ca în Grecia, de exemplu, să facem o declarație finală la sfârșitul a 6 luni, semestrial sau anual, cu cât am încasat și cu cât avem de dat statului român. Poate felul ăsta am fi responsabilizat mai mulți oameni de afaceri decât să încercăm să estimeze, să ghicească cum va arăta performanța lor economică în perspectiva următorilor ani. Mie mi se par niște declarații care vin dintr-un trecut îndepărtat, în care, într-adevăr, economia funcționa oarecum liniar. Aveam o creștere economică, era un nivel de predictibilitate. Acum
E aproape imposibil să te gândești cum vei, ce bani vei face în următoarele 6 luni, 1 an de zile, 2 ani de zile sau cine știe ce orizont de timp. Pentru că e aproape imposibil. Gândiți-vă că, uite, mă uitam pe o analiză făcută zilele trecute, foarte interesant, abordată în presă, apropo de modificările fiscale. Anul trecut am avut 219 modificări fiscale, da? Iar anul ăsta, până acum, până la jumătatea anului, avem 199. Deci, în total, aproape 400, peste 400 modificări fiscale pe care firmele trebuie să le ia în calcul și, în funcție de asta, să stabilească nivelul cheltuielilor cu investițiile, cu salariile, profitul pe care l-au de registrat, ce bani au de plătit statului. Păi dacă tu modifici taxele astea la nivelul ăsta de sute de ori în fiecare an, cum, Dumnezeule, să te mai gândești să faci o declarație unică în care să previzionezi estimările legate de performanța financiară când tu nu ai o grilă foarte clară pe baza căreia, din punct de vedere fiscal, pe baza căreia să stabilești, practic, estimările legate de un business predictibil. Pentru că toți ne dorim acest lucru și a devenit aproape imposibil în momentul de față să faci un plan de vânzări, un plan economic pentru orizontul următorilor 5 luni de zile. Nu vorbesc de anul următor, 2025. Cred că majoritatea companiilor românești încă nu știu exact cum să se raporteze la fiscalitate, cum să își stabilească investițiile, dacă angajează sau nu angajează oameni, dacă își extind sau nu își extind liniile de finanțare. Adică sunt atât de multe necunoscute încât această declarație trebuia scoasă și înlocuită, din punctul meu de vedere, cu o declarație finală în care să spui la jumătatea semestrului, jumătatea anului sau la finalul anului cât ai realizat și cât ai de plătit statului. Da, rămâne de văzut cum va evolua fiscalitatea și anul viitor, însă premisele nu sunt deloc bune. Pe finalul discuției noastre, aș vrea să ne uităm puțin pe prognoza BNR pentru inflație de anul viitor. 3,4%. E realistă oare? Nu, cred că mai mult aspirațională. Cum arată situația în momentul de față? Și să nu uităm că anul viitor vor crește din nou accizele la carburanți, probabil va crește TVA. Eu rămân în continuare pe ideea că după alegeri ne vom trezi cu o creștere de TVA, pentru că alte soluții nu există în momentul de față. La ritmul la care cheltuiește statul român, nu există altă soluție decât să crești TVA-ul în momentul de față. N-am văzut alte soluții alternative puse în vigoare sau măcar aflate în dezbatere, pentru că nu, probabil nu știu politicienii noștri, oamenii aflați la Ministerul Finanțelor, altceva decât să crească taxele. Și probabil cu asta ne vom trezi. Iar dacă într-adevăr TVA-ul va crește anul viitor, dacă vor crește taxele locale, vor crește accizele din nou la carburanți, la produsele spirtoase, la tot ceea ce înseamnă produsele care țin de funcționarea serviciilor mai ales, atunci asta va însemna că acea estimare a Băncii Naționale ar putea fi mult prea optimistă. Și nu cred că vom avea o inflație sub 4% anul viitor. Nu, adică nu există în momentul de față date macroeconomice care să justifice practic o inflație mai mică anul viitor. Poate doar din punct de vedere statistic. Hai să zicem că anul ăsta au crescut prețurile medie cu 4% și ceva. Anul viitor e probabil ca din punct de vedere statistic să arătă mai bine, dar prețurile să continuă să crească. Și TVA-ul la cât să ajungă? Păi, am văzut foarte multe estimări. Unii spun de 21%, unii spun de 22%, unii spun de eliminarea cotelor reduse de TVA ca soluție alternativă, adică să păstrăm acest TVA de 19% și să renunțăm la cotele reduse de TVA de 5% și de 9% care sunt practicate în momentul de față, adică practic să avem o singură cotă de TVA, așa cum ne cere inclusiv Comisia Europeană. Sunt multe variante. Cred că cea mai optim momentul de față este creșterea cu 2 puncte procentuale, adică la 21% TVA-ului, care, bineînțeles, va afecta puternic economia și veniturile noastre, pentru că o TVA mai mare plătim la tot ceea ce consumăm noi. Dacă te duci să-ți cumperi o pâine, un TVA mai mare înseamnă că plătești un preț mai mare la pâinea respectivă. La fel la orice ceea ce consumăm. Așa că mie că la asta vom ajunge. Nu văd, de ce? Pentru că nu văd alte soluții puse pe masă în dezbaterea publică de către Ministerul Finanțelor. Tot ni se spune acel termen. 1 septembrie vom avea practic strategia. Dumnezeule, mai sunt câteva zile. Hai să vedem exact cum arată propunerile lor legate de fiscalitatea în 2024, ca să știm exact cum să ne adaptăm. Acum se vorbește de rectificare bugetară. Poate anul ăsta o să avem o rectificare.
rectificare bugetară, mă gândesc. În minus, poate, cine știe. În minus, pentru că în plus n-are de unde. Adică, gândiți-vă că deficitul bugetar e atât de mare, cred că e deja la 70 de miliarde de lei, încât nu văd de unde să taie. V-am zis, doar de la bunuri și servicii să mai taie sau să amâne niște investiții pentru anul viitor și să mai ia 10 miliarde de acolo. Dar rest, nu văd să existe o rectificare pozitivă pe anumite segmente. Poate doar la pensii și la salarii, să mai vedem ceva în plus, că vorba aia urmează sezonul electoral. Bun, vă mulțumesc, domnule Negrescu, pentru intervenție și pentru timpul acordat. Doamnelor, domnilor, noi luăm o scurtă pauză, dar ne întoarcem la fix cu titlurile orei 14. Vă aștept. După o scurtă perioadă în care a scăzut rata anuală a inflației, a urcat în luna iulie 2024 la 5,4% de la 4,9% în iunie. În această perioadă, mărfurile alimentare s-au scumpit cu peste 1,7%, cele nealimentare cu mai mult de 6,9%, iar serviciile cu circa 8,5% potrivit datelor INS. Indicele prețurilor de consum în luna iulie 2024, comparativ cu luna trecută, a fost de peste 100%. Rata anuală a inflației în iulie 2024, comparativ cu aceeași luna anului trecut, a fost de 5,4%, mai informează INS. BNR a revizuit în scădere la 4% de la 4,9% anterior prognoza de inflație pentru finalul acestui an și vede o inflație de 3,4% la finele lui 2025. Rămânem în zona economică. Deficitul bugetar a crescut în luna iulie la puțin peste 4% din PIB, de la 3,6% din PIB la finele lunii iunie, anunță ministrul finanțelor Marcel Boloș într-un interviu pentru Profit.ro. Deși ANAF a colectat în primele 7 luni ale anului conform planului cu un nivel record în iulie, cheltuielile au depășit planificarea bugetară, inclusiv ca urmare a majorărilor salariale acordate în cursul acestui an. În plus, bugetul se află sub presiune, deoarece lunile august și septembrie sunt istoric unele cu venituri mai mici pentru ANAF. Schimbare pentru modul în care vom face declarația unică. Forma actuală va fi înlocuită cu o declarație unică inteligentă digitală. 2025 va fi unul de tranziție între cele două sisteme de declarare. Noua declarație va fi una precompletată și cu calculele deja făcute în baza informațiilor pe care documentul le va extrage în cazul fiecărui contribuabil din toate modulele și bazele de date ale ANAF, cum ar fi e-factură, e-TVA, e-transport, anunță ministrul finanțelor Marcel Boloș pentru Profit.ro. Bucurie în special pentru bugetari, urmează o nouă mini-vacanță între 15 și 18 august, când este sărbătorită adormirea Maicii Domnului. Mulți români vor petrece această perioadă pe litoral. În stațiunile de la Marea Neagră sunt așteptați peste 140.000 de turiști, potrivit datelor tur-operatorului litoralulromanesc.ro. Cele mai aglomerate stațiuni vor fi Eforie Nord, Mamaia și Neptun Olimp. Se complică situația în războiul de la granițele României. Rusia a evacuat parțial o regiune de lângă Ucraina, Belgorod, după ce Kievul și-a intensificat puternic activitatea militară în apropierea frontierei. Decizia vine la doar câteva zile după ce cea mai mare incursiune a sa pe teritoriul suveran rusesc a avut loc de la începutul războiului din 2022. Armata rusă recunoaște că trupele ucrainene au înaintat până la 30 de kilometri în interiorul Rusiei. În primăvară, comercianții din Statele Unite își fac sanie, conform proverbului românesc. Aceștia grăbesc importurile pentru a se proteja împotriva unei posibile greve a lucrătorilor portuari și a întreruperilor de transporturi maritime din cauza atacurilor din Marea Roșie, înainte de un sezon de cumpărături de sărbători mai scurt. Ca urmare a acestei situații, importurile de containere și tarifele de transport au crescut în iulie, semnalând un sezon de vârf mai timpuriu decât de obicei. Industria de transport maritim, care se ocupă de aproximativ 80% din comerțul global. Noi facilități pentru pasionații de tehnologie. Windows 11 le va permite utilizatorilor să acceseze wireless datele de pe smartphone-urile cu Android direct din managerul implicit de fișiere al sistemului de operare File Explorer. Gestionarea datelor de pe smartphone-urile cu Android va deveni mult mai simplă pentru utilizatorii PC-urilor cu Windows 11. Continuăm cu sport. Federația Americană de Gimnastică nu renunță și a depus la Tribunalul de Arbitraj Sportiv probe video care, în opinia sa, dovedesc că Jordan Chiles
ar trebui să păstreze medalia de bronz la gimnastică în proba de sol la Jocurile Olimpice de la Paris. La fotbal, FC Argeș joacă împotriva CSM Focșani de la ora 17 în ultimul meci din etapa a doua din Liga a doua. În Superliga, Poli Iași întâlnește pe Dinamo de la ora 22. Ambele partide vor fi transmise în direct la Prima Sport 1 și online pe primaplay.ro. Ca de obicei, încheiem cu informațiile despre vreme. Municipiul București și 15 județe sunt sub avertizare cod galben de caniculă, cu temperaturi care ajung la 38 de grade. Meteorologii anunță de asemenea că valul de căldură va persista în sud-vest și în sud și în zilele următoare. Luni, în sudul Crișanei, Banat, Oltenia și în cea mai mare parte a Munteniei va fi caniculă și disconfort termic ridicat, iar indicele temperatură umezeală va atinge și pe alocuri va depăși pragul critic de 80 de unități. Domnilor, mergem mai departe cu temele externe, așa cum v-am obișnuit în a treia ora dezbaterilor. O întrebare pentru dumneavoastră cei de acasă, ca de fiecare dată. Credeți că urmează negocieri după incursiunea Ucrainei? Așteptăm răspunsurile dumneavoastră. După o scurtă pauză, revenim la dezbatere. Doamnelor, domnilor, ne-am întors în direct și începem cu subiectul ultimei săptămâni, incursiunea ucrainenilor pe teritoriul rus și modul în care a fost prins Vladimir Putin și armata rusă, pare că pe nepregătite de către armata ucraineană. De pe ce poziție pleacă Ucraina în aceste condiții, în eventualitatea unor negocieri de pace? Încercăm să răspundem la mai multe întrebări pe acest subiect, după care discutăm și despre alegerile americane, poate și despre Iran, în măsura în care ne permite timpul. Domnul Lăzescu este alături de noi. Mulțumesc că ați acceptat invitația. Bună ziua, mulțumesc și eu pentru invitație. A fost prins pe nepregătite Vladimir Putin? Da, practic a fost o surpriză și pentru ucrainieni nu e ceva care să schimbe dinamica, în mod semnificativ, dinamica luptelor de pe front. Ei au pierdut totuși teritoriu în ultimul an. A avut un an bun inițial, dar sigur e important așa ca simbolistică și ca, dacă vreți, ca semnal pozitiv, nu numai pentru ucrainieni, și pentru armata ucrainiană, această incursiune importantă, și pentru opinia publică internă, dar cred că foarte important din punctul de vedere al lui Zelenski este să demonstreze celor care îl sprijină din Occident, în Statele Unite, țările din Uniunea Europeană, Marea Britanie, că totuși sunt în stare să obțină niște succese și să încurce pe ruși. Că, de fapt, ăsta e mesajul principal. Sigur că acum au o problemă, faptul că au intrat destul de, mă rog, relativ adânc în Rusia și, sigur, e complicat să menții pozițiile astea. Nu mi-e foarte clar ce vor face. E greu de crezut că vor putea sta acolo să-și consolideze pozițiile. Dar e din acest punct de vedere, sigur, e un lucru care îl ajută pe Zelenski, în special în dialogul ăsta, cum spuneam, cu partenerii occidentali, care, sigur, nu erau foarte, deci se vedea foarte clar, era un soi de oboseală, era greu de văzut cum se poate ieși din acest blocaj. Acest blocaj nu s-a terminat în realitate și spuneați apropo de negocieri. Sigur, lumea vorbește de negocieri, dar nu cred că ele sunt de așteptat acum. Probabil, în principiu, sigur, orice lucru care îl încurcă pe Putin îi poate ajuta pe ucrainieni să vină ceva cu mai multe resurse, mai multe argumente la negocieri. Cu siguranță vom ajunge la negocieri. Dar pentru că discuția asta că Ucraina ar putea să recâștige cu totul teritoriile e lipsită de o acoperire în realitate. Însă e important totuși ca Ucraina să, că dacă se ajunge la negocieri, să vină pe niște poziții cât de cât solide, adică să aibă niște argumente în discuțiile cu rușii. Chiar și așa e complicat, pentru că
Părerea mea este că Putin nu va renunța la obiectivul său strategic, adică ar putea să meargă pe ideea unor negocieri și a unui armistițiu, dar mai degrabă ca o soluție de ordin tactic. Nu cred că a renunțat la obiectivul strategic de a controla, nu înseamnă neapărat de a controla teritoriul, de a ocupa Ucraina, dar de a ajunge în situația în care se poată influența ce se întâmplă în politica externă la Kiev, adică să mențină Ucraina într-o sferă destul de apropiată de cea a Moscovei. Eu cred că la un moment dat Putin ar accepta un soi de soluție și celebra finlandizare, adică o soluție în care Finlanda a rămas o țară independentă, dar multă vreme, zeci de ani, s-a angajat și a mers pe linia de a ține cont de interesele Moscovei. Sigur, lucrul ăsta nu se mai întâmplă acum, Finlanda și Suedia au intrat în NATO, dar cred că asta ar fi ultima chestiune care pentru Putin ar fi rezonabilă, deși cred că obiectivul său, și nu numai, că dacă ne uităm, totdeauna spun lucrul ăsta, trebuie să ne uităm la tot ce se întâmplă acum în lume printr-o singură perspectivă. Aceea că există un front important, sigur, în principal format din Rusia, China, Iran, Coreea de Nord, dar care are și alți aliați, de exemplu Venezuela. Venezuela este un cap de pod pentru America de Sud și pentru influența Chinei și a Rusiei, dar în special a Chinei în America de Sud. China vrea să tot decupleze țări din această zonă, să le scoată din sfera de influență a Statelor Unite și în mare parte a și reușit, sunt tot felul de mișcări din aceasta în diferite țări. Chile are un președinte comunist, Columbia, americanii au cam pierdut influența în Columbia, Ecuadorul la fel. Deci, la fel ce vedem în Africa. Deci toate mișcările astea sunt menite să creeze probleme general occidentalilor, în special Statelor Unite, și să ducă către o schimbare importantă de influență geopolitică în favoarea acestui grup. Și de aceea tot ce putem vedea în Ucraina, ca și în Gaza de altfel, adică în Gaza, în Orientul Mijlociu, Gaza e doar o bucățică din acest puzzle, e doar parte din acest proiect de regândire fundamentală, redesenare a ordinii internaționale, cum o numim, de fapt. Și asta e ce avem acum și în Ucraina. Dar cred că, indiferent cum privim toate lucrurile astea, probabil că cel mai important în acest moment este să Ucraina să primească suficiente resurse. Sigur, nu știu cum stă cu oamenii, adică știm că nu stă bine, dar nu știm exact, pentru că și aici trebuie să ai și oameni, trebuie să ai și sigur, arme. Cert este că în momentul de față, și asta a fost un lucru important, aliații occidentali ai Ucrainei au acceptat să utilizeze armele pe care ei le trimit acolo și pe teritoriul Rusiei, sigur, în zone care să aibă semnificație militară sau să existe o explicație de acest gen. Asta e un lucru important, pentru că Ucraina a funcționat multă vreme, armata ucraineană a funcționat multă vreme cu frâna de mână trasă, adică a avut tot felul de restricții, până unde, cu ce tip de armament, cum să le folosească, și de aceea a fost, după mine, o greșeală, pentru că Ucraina a avut un moment destul de bun în 2022 și puțin în 2023, dacă ar fi fost atunci sprijinită cum trebuie, dar a fost frica asta mare că va exploda Rusia, amenințările nucleare au funcționat și ele, și atunci și Washingtonul și europenii au fost destul de rezervați. Da. Ce a demonstrat Ucraina prin această incursiune? Pare că a arătat că Rusia nu este de nepătruns, asta pe de-o parte. Pe de altă parte, cum vedeți reacția lui Vladimir Putin, cinică, zic eu, de a cere ajutorul comunității internaționale
după ce a făcut în Ucraina. Bun, sigur, astea sunt tot felul de mișcări pe zona asta de, dacă vreți, de dialog, de nici măcar nu e un dialog, de bătălie dintre asta de comunicare. Adică, sigur că pare caragios ca o țară care bombardează rețeaua, infrastructurile din Ucraina, a intrat pe teritoriul Ucrainei, să se plângă că țara cu care este în război, care este în conflict, face niște incursiuni în zona sa. În general, ele sunt niște mesaje care încearcă cumva sau au ca țintă opinia publică din, nu neapărat guverne, opinia publică din Occident, pentru că prin opinia publică și acționează asupra guvernelor. Asta a fost o tactică utilizată foarte des de ruși. Și din acest punct de vedere, sigur că Ucraina i-a deranjat cumva, pentru că dincolo de mesajul acesta era celălalt, că Rusia, l-ați văzut că l-a transmis și Orban, că Rusia ar vrea de fapt pace, ar vrea să se ajungă la pace, un armisticiu, deci ar vrea o încetare a focului, dar uite, Occidentul e cel care nu dorește lucrul ăsta. Acum, sigur că ca discuție generală, pentru că Rusia poate să spună chestiunea asta, dar important este în ce condiții vrea pacea. Ori, din câte știu, una din condiții este aceea ca Ucraina să se retragă inclusiv din zonele, din acele regiuni, pentru că ele sunt niște regiuni, dar nu sunt ale Ucrainei, pe care Rusia l-a incorporat în teritoriul Federației Ruse, dar ele nu sunt controlate în întregime de Rusia. În Donbass, Luhansk, o bună parte sunt într-adevăr ocupate și controlate de Rusia, dar există o altă parte unde sunt ucrainieni. Deci una din condiții este exact aceea ca Ucraina. Deci sunt condiții, una e discuția asta macro. Vrem să încetăm focul, mor oameni, sigur. Bun, depinde în ce condiții mergi pe acest tip de armistițiu. Dar, sigur, încă o dată spun, Ucraina, nu știu, semnificația militară nu cred că este... Și am văzut că analiștii militari sunt de aceeași părere. Nu este teribilă, nu este formidabilă. Este însă a punctat, este un avantaj la nivel de comunicare, de avantaj simbolic, cu semnalele pe care le transmiți, cum spuneam, pe diferite direcții și care îl ajută acum pe Zelenski. Dar, sigur, trebuie să vedem și să urmărim ce se va întâmpla cu această formațiune care este în zona aceea, în curs, și e, cum spuneam, relativ avansată, dar probabil din cauza asta e și destul de vulnerabilă. Oricum, Ucraina are nevoie vitală de succese, de acest tip de lucruri pe care să le raporteze în interior, pentru opinia publică în interior, dar în special în exterior. Bun, haideți să ne uităm puțin și pe alegerile americane și asupra modului în care se desfășoară campania electorală peste ocean. După ce Kamala Harris l-a ales pe Tim Walz în lupta prezidențială, a urmat, bineînțeles, un val de atacuri și așteptăm o confruntare între Kamala Harris și Donald Trump pe 10 septembrie. Cum vi se pare că se conturează până în momentul de față lupta pentru putere în SUA? Bun, sigur că s-a schimbat dinamica, cumva. E greu să spun în acest moment, practic, Kamala beneficiază de faptul că a intrat în cursă, sigur că deocamdată beneficiază de faptul că e altceva decât Joe Biden, nu? E mai tânără, viguroasă, mă rog, se mișcă. Interesant, dar marele avantaj a Kamala Harris că ea beneficiază de un sprijin colosal din partea mass media. Mai noi știm că în Statele Unite, cu mici excepții, nu vorbesc de partea de streaming și de celelalte lucruri.
Dar, cu mici excepții, Fox, Wall Street Journal, toată cealaltă parte a mass media sunt cu arme și bagaje decisiv în tabăra democrată. Și toate funcționează la turație maximă acum în favoarea Kamalei Harris. Acum, problema e că ea, în momentul, ea nu era, gândiți-vă că practic a fost transformată într-un fel de eroină națională, o persoană care până acum două luni era văzută cu destul de prost și văzută ca un actor politic mediocru, chiar în tabăra democrată. Ea n-a fost niciodată extrem de bine văzută în tabăra democrată, a fost considerat un personaj periferic. Sigur că toată situația asta cu Biden a dus-o în prim plan. Iară, acum funcționează, e destul de disciplinată, spre deosebire de Trump, care în continuare intră în mod inutil în tot felul de divagații și pleacă de la agenda care i s-a spus, merge în continuare pe lucruri care, în loc să meargă pe politici în general, se cantonează pe multe atacuri dintre astea, care nu sunt neapărat productive din punctul lui de vedere. Kamala e disciplinată, citește totul de pe prompter, e foarte de pe teleprompter, e foarte... Păi și cum credeți că se va descurca într-o campanie, într-o dezbatere cu Donald Trump? Bun, acum, sigur că în teorie Donald Trump a experimentat, a intrat în dezbatere, dar nu e disciplinat. Acum, nici, ca să fim cinstiți, el n-a performat neapărat foarte bine nici în dezbaterea cu Biden. A fost Biden prăbușit cu totul. Dar marea problemă a lui Trump că nu e disciplinat. Inclusiv s-a spus că în discursul de la Convenția Republicană, în discursul de la Convenția Republicană a mers, o bună parte a mers foarte bine, după care, sigur, a ignorat cu totul agenda pe care trebuia să o urmărească, a și lungit discursul mai mult decât ar fi fost cazul. Deci, depinde foarte mult, cred că sunt mai multe elemente aici. Depinde cât de mult, cum se va desfășura campania, adică dacă Trump va fi suficient de... va reuși totuși să se adapteze și să urmărească o agendă strategică care este clar formulată și să miște pe zone care să-i dea un avantaj. În al doilea rând, sigur, Kamala Harris va mai beneficia de faptul, e adevărat, el se va mai estompa până la dezbaterea din 10 septembrie, de faptul că va avea convenția. Convenția undeva puțin după mijlocul lunii august și, în general, convențiile ajută personajele care sunt desemnate candidații, pentru că e mult zgomot în jurul lui, se face mediatizare, dar, cum spuneam, există în momentul de față acest efort extraordinar. Cineva spunea că a ajuns în stratosferă efortul ăsta de a o remodela pe Kamala Harris. S-a mers până într-acolo încât să rescrie istoria ei politică. Adică lucruri care, de exemplu, ea s-a pronunțat împotriva exploatării gazelor de șist. A spus explicit lucrul ăsta într-o dezbatere la CNN. Acum toată presa care o sprijină spune, nu, nu a spus niciodată lucrul ăsta. Sigur, nu spune ea, spun consilierii. La fel, e foarte interesant problema asta cu imigrația ilegală, care este într-adevăr foarte sensibilă în Statele Unite. Cam peste 70% din americani sunt foarte deranjați și foarte supărați pe acest flux migraționist de la granița cu Mexicul. Și sigur, problema a Kamala Harris, că ea a fost desemnată de Biden să se ocupe de graniță. Și era așa această titulatură de țar al frontierei. Acum o mulțime de publicații spun că nu e adevărat, că ea de fapt avea alte îndatoriri, a fost o greșeală să fie numită așa. Chiar Axios, care este un serviciu dintre ăsta care face un fel de sinteză a informațiilor zilnice, Axios a zis și a dat seama că ei au tot folosit termenul de țara frontierei.
Acum au venit și au zis că nu, am greșit atunci, nu e adevărat, nu era țara frontieră. Deci, practic, Trump are un adversar redutabil atâta vreme cât Kamala și ea pare să fie disciplinat, adică se duce disciplinat, spune ce are de spus. Nu, n-a spus nimic până acum de politici, aproape mai nimic. În plus, până acum a refuzat să dea interviuri, a refuzat, nu mai spun de dezbatere, dar a refuzat să dea interviuri. Pentru că evident că e dezavantajată. Republicanii încearcă să arunce în scenă, pe scena publică, să facă ce au făcut și cu Biden. Sigur că atunci era COVID-ul, pandemia și era mai ușor. Adică s-o ascunzi cumva, adică s-o extragi din problemele astea unde e vulnerabilă, discuții, interviuri, chiar dacă interviurile pot fi, să zicem, prietenoase. Și în general sunt prietenoase. În afară de asta, ați văzut că, sigur, Trump a propus 3 dezbateri. Nu este neapărat foarte bine pentru el, dar nu-i dădea bine să refuze. Adică Kamala Harris n-a acceptat decât o dezbatere pe 10 septembrie. Trump propusese 3, între care prima să înceapă pe 4 septembrie la Fox și ultima să fie pe 25, cred că la nu știu dacă la CBS, parcă. Deci, ați văzut că nu s-a mers, a mers pe ideea asta de 10 septembrie. Mai trebuie spus un lucru, că de ce vrea și Trump o dezbatere și, mă rog, de ce e important și timpul e foarte scurt și e, în general, în avantajul Kamala Harris. Pentru că s-a schimbat, e o dinamică pozitivă care îi convine. E așa pentru că în Statele Unite alegerile se decurg foarte diferit de alegerile de la noi. Adică ele încep cu 60 de zile înainte. Începe să voteze cu 60 de zile înainte de 5 noiembrie. Deci încă se votează începând din septembrie. Și de aceea e important că degeaba faci dezbateri mai târziu sau degeaba vii cu campanii electorale sau mesaje de campanie care s-o atace pe Kamala Harris în cazul ăsta. Pentru că Trump e o cantitate cunoscută. Toată lumea știe pe Trump, are parte de o antipatie aproximativ jumătate din americani, jumătate îl sprijină, unii îl sprijină din tot sufletul, alții îl sprijină pentru că li se pare că ceea ce această administrație democrată s-a dus foarte mult spre stânga, dar el eu, în general, cum spuneam, o cantitate cunoscută. Pentru Kamala Kamala e apărută, deși e vicepreședinte și asta spune ceva. Deci e vicepreședinte de 3 ani și ceva, dar foarte mulți americani nu știu mare lucru despre ea. De aceea, dacă nu reușești să vii cu o campanie care să, mă rog, să o vulnerabilizezi, practic alegerile încep, cine a votat, a votat. Deci nu-l mai poți întoarce, ca să spun așa. Vom vedea în ce măsură republicanii vor sti în stare să gestioneze. Și nu atât, cred că oamenii de campanie sunt în regulă, adică cred că își dau seama de elemente. Problema e cum îl disciplinez pe Trump, care, uite, s-a apucat să-l critique pe guvernatorul Kemp din Georgia. Nu-l ajută cu nimic, adică el nu se poate stăpâni în multe situații. Și asta îl dezavantajează, deși există un număr mare de americani care vor să iasă din această administrație extra, destul de radical stângistă, dacă ne uităm și în zona culturală, cu green deal-uri, cu care au stupit energia, cu tot felul de restricții. Dar, sigur, știți cum, mai întrebați cu percepțiile, dacă nu reușești să-ți transmiți mesajele. Și o altă critică care i s-a dus lui Trump, care face, și repet de data asta, dintre oamenii care îl sprijină. Ideea e că face, cum spun, sunt atacuri generice la Kamala Harris. Nu așa trebuie să spui de ce, când o critici, trebuie să explici de ce o critici pe o anumită direcție. Așa să spui că e un liberal de California, San Francisco. Bun, se știe lucrul ăsta, dar mă îndoiesc că
impactul, că e acolo, e deplasarea asta masivă spre stânga în California. Dar mă îndoiesc că asta are un efect important asupra, în special la independenților, pentru că și aici e de văzut cum se vor mișca lucrurile la independenți. Probabil Kamala va câștiga în mod sigur, nu cred că se va schimba, poate să câștige mai mult decât Joe Biden în zona femeilor. Biden încet și Biden avea mai, în general, votanții femei nu prea sunt în zona lui Trump, mai ales femeile din așa numitele clasă de mijloc superioară, din zona suburbană, nu? Acolo unde sunt cei mai cu venituri mai mari, nu prea erau, nu sunt foarte entuziasti, mă rog, nu sunt foarte mari fani, femeile fani a lui Trump. Dar, sigur, lucrurile sunt, mai e un factor care e greu să-l măsori, să-ți dai seama cât e de important. Mai sunt încă destui care, din cauza felului în care este văzut Trump și atacurilor la adresa sa și demonizării lui, sunt alegători care nu spun neapărat că votează cu Trump. Și ăsta e un factor de luat în considerație. Dar oricum, e o campanie care părea, dacă ar fi rămas Biden, era 100%, practic, 99% câștigată de Trump. În momentul de față, lucrurile nu sunt foarte clare, în ciuda eșecurilor majore pe care le-a avut administrația și problemelor majore pe care le-a avut administrația Biden-Harris. Inflația, migrația ilegală, energia scumpă, politica externă, nici acolo nu a obținut. Dar, să zicem, contează mai puțin în peisajul electoral politica externă, sau oricum mai puțin decât chestiunile interne pe care le-am menționat. Deci, va fi o campanie care, cred că în continuare, Kamala Harris și pe... În curând ne apropiem de Convenția Democrată, va sta destul de bine în sondaje. Acum, e greu de spus, multe sondaje, ca și la noi, de altfel. Nu te poți baza foarte mult pe sondaje. În plus, sondaje de genul Kamala Harris are 2-3 puncte avans în fața lui Trump sunt nerelevante. Cele care contează cu adevărat sunt cele care măsoară electorii. Deci, în special pentru statele cheie. I-a obținut și acolo, a obținut câștiguri. Dar, cum spuneam atunci când spui că are 2 puncte avans la nivel național, Kamala sau Trump față de Kamala, lucrul ăsta nu e neapărat relevant. Contează cum se va vota în diferite state. Sigur, există un efort major a republicanilor, inclusiv legat de integritatea alegerilor. Există temeri în rândul... Putem discuta dacă sunt justificate sau nu. Că, de exemplu, totuși în Virginia, unde este un guvernator, este Youngkin, este un guvernator popular, este un guvernator republican. Și s-au descoperit, nu mai știu, în jur de 15.000 de votanți care erau votanți ilegali, care nu erau cetățeni americani. Deci au fost descoperiți falsuri. O să spuneți că 15.000 nu e mult, dar sunt state în care se câștigă cu câteva mii. Sunt state din acestea Balama, swing state, cum se zice, la care, dacă reușești să mobilizezi 15-20.000 de oameni, ai câștigat alegerile în statul respectiv. Deci ei erau imigranți care nu erau cetățeni și care erau totuși primiseră fie un permis de conducere, fie se înregistraseră fals și au fost până la urmă identificați. Dar e o problemă reală. Eu știu că de regulă se spune că nu e o teoria conspirației. Dar uite că s-a descoperit lucrul ăsta în Virginia, ceea ce mă face să cred că e valabil și în alte state. Nu cred că doar în Virginia s-a întâmplat așa un caz limită. Bun, vă mulțumesc mult de tot, domnule Lăzescu, pentru intervenție. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră celor de acasă pentru atenție. E abia început de săptămână, așadar ne revedem mâine la ora 12 aici la Prima News. Rămâneți cu bine, o zi frumoasă!